Salutare lumea, eu sunt Alexandru și am venit de data asta cu un nou episod din Minecraft cu Alex Infinity. Da, pe mapa aia mea, pe lumea. Uite acolo e casa. Cum am zis în primul episod din Minecraft cu Alex Infinity, am zis că o să joc și cu gamerul eu pe mapa asta. Păi chiar asta am și făcut azi. Am jucat, m-a ajutat să fac o casă. Bine, când am terminat-o. M-am dus eu să mai iau niște lemne, cum mai trebuie la tavan, peretele pentru bucătărie, mi-am făcut loc pentru gunoi. O să fac din lemn, nu o să-l las așa. Bă, dar nu înțeleg de ce tot aud oameni care înjură. O să ții cu proștii ăștia care înjură și eu filmez, știi? În fine. Hai. Cât îmi trebuie pentru să... Ui! Mai am 33. Hai că e bine. Da, am făcut o prostie aici. Pac. Am. Nisipul pe care i-am zis să-l strângă. Ok. Și cum am zis, da, voi filma un sfert de oră. Da, dar momentan am deschis pe aici. Și am un felul ăsta. Și nu știu dacă am zis, dar vă propun și canalul gamerului. Filmez și eu pe balcon. În fine. Eu ziceam, mi se pare că am zis într-un episod, mi se pare, sau a fost episodul eșuat pe care l-am făcut eu. Da, mai bine nu vorbesc despre el, că poate primesc comentarii sau ceva gen. Bă, ce episod pierdut. Nu. Deci mai bine nu vorbesc despre asta. Vorbesc despre treaba mea aici. Că eu sunt... De ce-i baia? O să trebuiască niște chestii. Ok. Bun. Mai am niște chestii de făcut aici pentru baie. Hop. Vezi și eu. Atât, nu? Cam atât. Nu prea am ce să mai fac în rest. Așa. Bun. Îmi băgați în seama alte chestii în afară de ce zic eu. Restul lucrurilor nu sunt importante. Pac, pac. Pac, pac, pac. Ups. Ce? Se face noapte, dar faza că eu abia am găsit oi. Nici o oaie n-am găsit, asta e chestia, înțelegeți. Aici mai am eu niște drept înăuntru. Și mai am niște drept înăuntru aici. S-a dus. În casă niște gunoi. Hai mă, niște dirt. Nu să mă duc repede. Să fac și noapte. Bun. Nici loc lângă mine. Nu. Bă, hai, văslește, văslește. Hai, cai mă, să văslește. Uite o vacă, cu puiul ei.
Boat. Oh, unde te duci? Unde muri eu? Am 20 de la el, că el când a intrat și-o cu bărci. Tot pentru mine și pentru el l-o făcut bărci. Ok. Hai. Acum sunt cam stresat cu timpul ăsta. Mi se pare că am zis în primul episod cu Minecraft cu Alex Simplity de ce nu a apărut și partea. De ce am pus partea a treia. De ce n-am pus partea a treia pot să închid asta. Pac. Hai cu maximum. Ok, bun, cel. Uai, abia se vede ceva. E faza că eu mă încredere în Steam. Eu zic că am mai jucat și Andy cum să devii cocalar. Și că cocalarul nu e destul de cocalar. Care zic la un moment dat într-un episod din jocul ăla. Zic că e un joc retardat. Da, un joc pentru cocalar. Da, asta e câinele meu. Unde mă lemnă? Ah, uite-l. Și mai trebuie să iau pe ăsta. Nu înțeleg unele chestii eu. Deci unele chestii nu le înțeleg. Acolo pe momentan. Acolo trebuie să pun părul normal. Mă gândeam. Playlistez pentru tău. Da. Cam beznă aici. Stați puțin, dragilor. Da, revenim. Ok. Mai trebuie să acum niște rene. Să vedem. Ce chestie?
destule. Dragilor, dacă nu vedeți nimic, îmi pare rău, dar să știți că și eu abia văd ceva. Hai să facem acum încălzește. Bine, adu-mi într-o farfurie, dar taci din gură. Uite, de așa, nu, cât? Vedem mai viitor. Nu, am pus un chest. Chestul meu. N-am făcut. Stai acolo. Am eu treabă, gata. Dar și cu pământul ăla, ai dat peste floare? Da, o leacă. Păi de-aia tu hodorojești ca aud hodorojești. Dar de ce nu stai locului? Că rupi floare și aia. Cum? Uite că dacă rupi frunzele la floare și aia, te bag. Nu. Iar cum vine mirosul de pizza la mine. Da. Bun. Asta a fost tot și pentru episodul de azi. Uitați să dați un like, să vă abonați, să lăsați un coment. Până data viitoare, mai bine. Pa!